Oamenii să înțeleagă că ceea ce văd în vlogurile noastre este realitatea de la fața locului. Nu crede nimeni când le spui ce prețuri sunt aici, da? Nici eu n-am crezut. Hoteluri de 15 euro arată super. Hoian este unul dintre cele mai bine conservate orașe istorice din Asia de Sud-Est și face parte din patrimoniul UNESCO. Eu sunt fascinat de cât de frumoase sunt aceste clădiri și cât de bine și-au păstrat aspectul și unicitatea. Ne aflăm în fața podului japonez, simbolul orașului Hoi An. Probabil vă întrebați de ce un pod japonez într-un oraș vietnamez. Deci asta e ideea, înarmați-vă cu răbdare. Asta e locul, e turistic, ne place, e adorabil, dar complicat. Salut, Andrei! Vă știu de câteva luni, îmi place mult de voi. Mulțumim tare mult! În Asia Express, aici, toți concurenții au venit, s-au simțit foarte bine, au avut un moment emoționant. Am auzit mulți oameni care spuneau că au fost păcăliți aici, în Hoi An. Dacă nu vă uitați la vlogurile noastre, puteți să fiți păcăliți. Mi-am pus dorința, a venit momentul să o lansez la apă, gata? 3, 2, 1 și... E foarte faină plimbarea asta. E clar ceea ce trebuie să faceți dacă ajungeți în Hoi An. Fiți atenți că se întâmplă mare adunare aici. Te-am întâlnit și cu Luminița și cu Cristi. Ia, că am început ziua cu pană la scooter. Ce să fac acum? Am venit să văd dacă pot să găsesc o soluție. N-am mai pățit asta până acum. Sper totuși să nu fi fost pană, ci doar să-mi fi desfăcut cineva cauciucul. Vedem imediat. Okay. Hello. I think I have a flat tire. Can you... Alo. Alo, alo. Alo. Cái xe bị lỏng. Xe An Thiên bị lỏng anh. Em gió đâm cho anh. Da, mamă, ce nasol de să faci pană și am făcut în alt oraș unde am încheiat scooterul și trebuie să văd acum cum remediază băieții problema. Ce pana mea ai făcut, iubire? Panamera. Și, na, să vedem cum se va rezolva problema. E prima oară când se întâmplă așa ceva, dar na, am început ziua cam cu probleme. Ce să facem? Iasmin s-a și speriat. A few moments later. Om a fost super de treabă, putea să mă ardă cu toți banii de un univers, mi-a luat doar 20.000 să-mi facă pana și a și rezolvat. Hai, Iasmin, să începem și noi vlogul ăsta cu fiecare. Salutare, oameni buni și frumoși din orașul nostru preferat din Vietnam, Hoi An. Data trecută când am explorat acest oraș nu am avut timp suficient să-l pătrundem atât de mult pe cât ne-am fi dorit, așa că am revenit pentru a vă arăta toate locurile acelea minunate, frumoase, pe care trebuie neapărat să le vizitați când veniți aici. După cum puteți vedea în jurul nostru, este o energie aparte în care trec scutere, sunt claxoane, oamenii peste tot fac poze, dar de fapt când spui Hoi An, spui această stare în care ieși din normalitate și intri în cu totul alt univers. Bun venit alături de noi! Uitați-vă în ce decor superb mă aflu. Suntem în curtea unui templu budist. Ne-a atras efectiv intrarea și când am văzut cât de multe flori sunt înăuntru, cât de colorat e, cât de frumos e decorat, a trebuit să intrăm să facem câteva poze și am să vă arătăm și vouă locul ăsta. Chiar e special. Da, și mirosul e foarte fain, adică simt așa pe alocuri mirosul de flori. E magnific, adică n-am mai văzut așa decor, sincer, de foarte, foarte mult timp. E chiar unic. Da. Lumea vine să-și facă poze aici, dar pare un loc destul de necunoscut totuși, adică pare că am găsit așa o grădină secretă. Templul nu poate fi vizitat, din păcate, în interior, însă merită venit aici doar pentru grădină, dar recunosc că nu știu dacă sunt tot timpul florile astea sau pur și simplu am avut noroc. Eu zic să veniți să vă încercați și voi norocul totuși. E prea frumos. Hoi An este unul dintre cele mai bine conservate orașe istorice din Asia de Sud-Est și face parte din patrimoniul UNESCO din anul 1999. Are o istorie foarte îndelungată, însă stilul și arhitectura pe care le vedem acum aici datează din secolele 15-19, când orașul era foarte înfloritor, datorită faptului că era principalul port al Vietnamului. Ne aflăm în fața podului japonez, simbolul orașului Hoi An. Probabil vă întrebați de ce un pod japonez într-un oraș vietnamez. Acesta a fost construit în secolul al XVI-lea de către comunitatea japoneză de aici din Hoi An. Hoi An fiind la acel moment un port important pe ruta maritimă a mătăsii,
comunități mari de negustori japonezi și chinezi s-au stabilit aici. Știu că sună foarte interesant, dar hai să intrăm în pod. Ăsta, din câte vedeți, e un pod acoperit. Aici vedem la intrare niște figurine care reprezintă câini. Am înțeles că pe partea cealaltă o să vedem maimuțe și, teoretic, ar reprezenta anii în care a fost început și terminat podul, adică anul câinelui și anul maimuței. Am ajuns acum în cartierul chinezesc, care, bineînțeles că își păstrează încă influențele, însă aici nu mai locuiesc comunitățile de chinezi. Clădirile au fost transformate în diverse magazine, restaurante, cafenele, ateliere de pictură sau galerii de artă. Asta deoarece orașul și-a pierdut din importanță în secolul XIX, iar comunitățile au început să se mute de aici, deoarece râul Tubon s-a colmatat, iar comerțul s-a mutat către Da Nang, care devenea atunci portul principal. Orașul ăsta este superb, oriunde te uiți, vezi ceva interesant, deci e de-a dreptul copleșitor. Eu așa spun despre orașul ăsta și noi am tot revenit, dar nu știu, de fiecare dată ne impresionează. Dacă vreți să cumpărați haine, suveniruri, accesorii interesante, ăsta e locul, sincer. Bineînțeles, găsiți și suvenirurile clasice sau produsele acelea contrafăcute, dar pe lucruri artistice e o zonă foarte bună. Este paradisul cumpărăturilor aici, mai ales în privința hainelor. Vorba aceea, dacă orașul are așa o istorie fiind pe ruta maritimă a Mătăsii, încă sunt foarte multe magazine și mai ales am văzut meșteșugarii care încă croiesc aici materiale într-un mod foarte, foarte fain și elegant. Deci dacă vreți să vă cumpărați haine, Hoianul poate fi o variantă foarte bună. Yasmin și-a găsit acest set, vrea să-l probeze. Prima strigare este la 400.000, hai să vedem dacă o să-i placă și cam cât o să poată să ajungă să fie de avantajos prețul. Dar v-am spus, dacă vă uitați pe aici, e plin de modele foarte, foarte frumoase și cele mai multe sunt produse chiar aici, că ne-a spus și doamna. Are fabrică, are croitoria în zonă, poți să ți le modifice. Alex e și el pe ruta Mătăsii acum. Yasmin. Direct de pe ruta Mătăsii vă prezentăm moda. Deci se simte foarte bine, dar asta e cam micuță. Hai să vedem dacă are doamna mărime mai mare. Faza e că sunt foarte frumos croite, nu știu, au un croi special. Și mai zis, dacă veniți pe aici, nu vă luați bagaje prea încărcate, pentru că sunt o multitudine, o sumedenie de haine pe aici. Puteți să alegeți din multe variante. Și nu au numai mătase, au și in sau alte materiale naturale. Bumbacul e ceva super simplu, dar nu găsiți nu știu, viscoze sau mai știu eu ce, doar produse... Și uite și aici cu sau croșeturi. Da. Uite ce frumoase sunt. Asta e bine că înțelegând istoria locului, înțelegi și de ce găsim atât de multe haine frumoase. Îți place, nu? Ai văzut ce ți-am spus de aici? Nu mai, pune la loc. M-ați prins nepregătit. Știți că mie îmi plac florile, dar aici chiar nu știu cum se numesc aceste flori. Sunt incredibil de frumoase, deci că ar fi mărar așa dacă treci după frunze. Dar uite ce frumoase sunt. Saga Alex pe ruta Mătăsii continuă. Un nou magazin, o dezbrăcare. Aici nu au cabine de probă, ce să fac și? Nu. Asta e situația. Deci trebuie să fiți exhibiționiști dacă vreți să vă cumpărați, dacă nu le luați așa, în gro. Iau și pe astea, iau și pe asta. Prețurile sunt destul de bune, oricum aici a negociat puțin mai mult, asta e ideea. Aceeași cămașă pe care dincolo dădea la 400 și ceva, aici o ia la 300 și ceva, dar să vedem dacă îi place. Ta-da! Aceeași cămașă, alt magazin, același Alex, de fapt nu, alt Alex. Alex, cel cuceritor. nu cuceritor, stai. Alex, cel fantastic. Votați dacă vă place. Mie mi se pare că arată foarte drăguț, sincer. Și
Se simte frumos și pe piele, nu? Unul din motivele pentru care am cumpărat de aici este și că mi-am dat seama că eu am fost în acest loc acum ceva timp când au fost niște inundații destul de urâte. Dacă n-ați văzut episodul, chiar vă invit cu drag să o faceți. Exact pe strada asta pe care suntem aici, era, ce să vă zic, de nedeschis în cuvinte cât de gravă era situația. Ba chiar îmi amintesc și de cățeluțul acesta pe care încercam să-l salvez, că am crezut că l-au luat apele. Mă rog, am crezut că e în nevoie, dar după aia mi-am dat seama că are niște stăpâni care chiar îl iubesc. Și magazinul de aici, din spate, era într-o situație în care țin de că îi putea toată marfa prin apă, era dezastru total. Și cumva și din respect pentru modul în care oamenii ăștia și-au revenit după asemenea nenorociri, am vrut să cumpăr acea cămașă de mătase, care, sincer vorbind, este și foarte frumoasă. Deci, cumva, gând la gând cu bucurie că am reajuns aici și că am putut să trăiesc niște momente frumoase pe lângă ceea ce am văzut atunci. Am găsit aici o barcă, nu știm dacă e originală, probabil că nu, dar asemenea bărci, în secolul XVII, veneau din Japonia către diverse porturi din Asia de Sud-Est și, sincer, eu mă așteptam pentru asemenea distanțe să fie niște vapoare mai mari, dar uite cu ce bărci veneau. Foarte interesant. Da, eu nu dau seama dacă este o machetă 1:1 sau dimensiunile poate erau altele, însă aș vrea să cred că totuși erau mai mari, Crezi? pentru că în asta ce să care, îți dai seama, ce puteți să zici? Două Nu știu, pachete nu și... zice, ar trebui să Da. spună dacă era o dimensiune mai mică. Eu mă Exact. gândesc că dacă au pus aici... Nu, e foarte micuță, îți spun. Eu cred că e o machetă. Că... Bine, deși dacă naviga pe râu, îți dai seama, nu putea să fie nici prea mare, pentru că risca să rămână suspendată, poate, pe undeva. Nu putea să fie ca pe mare. Dacă vă pricepeți un pic mai bine la aceste aspecte maritime, chiar ne interesează să ne spuneți și nouă o opinie pe subiectul ăsta. A sosit momentul să facem și noi pauza de masă și a găsit Yasmin aici un restaurant vietnamez și sunt foarte curios ce o să găsim. Având în vedere că suntem într-o zonă destul de turistică, prețurile aici sunt cam mari. Bine, locul unde suntem noi se numește Met și am văzut că e destul de faimos, oricum are mai multe francize în oraș. Aha. Apropo, dacă o să vedeți că sunetul este puțin mai poluat fonic, da? Ăsta este Vietnamul, sunt o grămadă de scutere pe aici, trafic și așa mai departe. Hai că am comandat mâncarea și între timp vă lăsăm să ascultați freamătul orașului. Voiam să spun că zona asta e mult mai aglomerată decât centrul istoric, care în teorie e pietonal, dar și pe acolo trec motociclete. Însă aici sunt clar mult mai multe vehicule, uite astea de turiști, mai sunt și mașini destul de mari. Deci, într-un fel, e bine că pe acolo prin centru ne putem plimba așa pe jos relaxați. Ai văzut cum sfârie buncea? Și prima dată când mâncăm buncea în felul ăsta, în general am mâncat direct cu zeamă, dar Da. cred că poți să iei de aici și să pui în zeamă. Ai grijă cum arăți cu degetul prea insistent că s-ar putea să te usture. Deci e totul mega încins și într-adevăr buncea de obicei se servește într-un vas, da? Cam în supă. Însă aici supa e mai micuță, aici sunt noodle și, da? Și carnea care sfârie. Deci e varianta descompusă a buncea, Da. dar mai completă. În general când luam buncea, veneau doar 2-3 bucățele de Da. carne, aici chiar arată foarte bine. Dar uite-te câtă verdeață, te rog frumos, fii atent. Un buchet de verdeață, deci să vezi de nu mănânc aici mai multă verdeață decât carne. Dar e bine, e sănătos, nu? Da, exact. Dar asta ar fi supa românului, știi? Da. Că la noi nu prea mănâncă. Dacă ar fi să spui, uite, atâta zeamă și atâta carne. Exact. Așa, da. Ia uite câtă zeamă, stai că asta nu prea frige. Uite-te câte puține. Mie îmi place în ciorbă să fie zarzava, să fie legume, dar altora le place doar carnea. Mie încă îmi place carnea, sincer. Deci e bine. Mie nu mi-a venit încă mâncarea, dar oricum o să împărțim, bineînțeles. Sunt mulțumită de cum arată, zic eu, și miroase bine, deci Da, cred că și ia. gustul e bun. Chiar bine, mie miroase. Mă bucur că am ales buncea. De când am intrat aici, m-am dus cu gândul la buncea, am zis, e restaurant vietnamez, 100% trebuie să fie buncea. Mie asta îmi place. Da, eu mă bucur că totuși a venit într-o variantă pe care nici n-am mai încercat-o până acum, dar ar trebui totuși să ne zică o sugestie de mâncat. Adică ce faci prima dată? Faci bine, că mă tăiține? descurc eu ce iau cu verdeață, dau acolo, stai să vezi, nu rămâne nimic. Și dacă aflăm că noi facem ceva greșit, să ne spună ce facem, uite, cu verdeața asta ce facem. Thank you. Sorry, you speak English? English? Ah, okay. How do I eat You this? know what to do with all the
the way to eat that. Ok. Aha. Deci vezi, e moi un pic Ok. murdării. Deci e ca un sos, nu e ca o supă. Ok, da. Vezi, eu mă gândeam să o beau direct supa, dar nu făceam nicio treabă. Ok, Ok. vegetables, yes. Avem vreo 2 kg de verdeață acolo. And now Ah, you eat eat together. together. Ah, so you Okay. make like different bites, Ok, okay. Sincaman, thank you very much. Thank you. Let's see. Bun, deci se pare că am învățat și eu cum se mănâncă acest tip de buncea, care se compune, de fapt, după aceea. Thank you very much, Sincaman. Ia, hai să vedem ce mi-a preparat aici, domnișoara. E verdeață, carne cu muguri de fasole și totul este... Și cu tăieței, Și bineînțeles. cu tăiței. Dar hai să vedem cum este gustul, că sunt foarte, foarte curios și pofticios. Mamă, cât coriandru ai acolo, pofticiosule. Sau e pătrunjel? Coriandru toată ziua. Deci dacă nu vă place coriandru, e o problemă. Și tăieței, ia să vedem cum sunt. Știi de ce rețeta asta este mai bună decât aia pe care am mâncat noi de obicei? Pentru că tăieței nu sunt atât de mult lăsați în acea zeamă și să capete foarte mult gust. Eu m-am înșelat, am crezut că buncea ar trebui să fie un fel de supă, dar eu cred că zeama aia, de fapt, aici funcționează ca un fel de sos. Dai toate lucrurile prin zeama aia ca să-și ia savoare. Și vă rog să vă uitați această secțiune, că trebuie să o țin cu mâna, că o să pice ce bețe am eu aici, de castravete, cât de mare e. Da. Deci vezi? E imens. Între timp, mie mi-a venit aici curry vegetarian, vine cu un bol de orez. Wow, dar toate vasele astea sunt calde. Da, Wow. și tradiționale, vezi, totuși frumoase așa. Eu sunt foarte curios de ce gust are și curry-ul tău. Parcă zici că ar fi ghivece așa, nu? De legume, nu știu. Hai să vedem, am luat cu orez. După cum arată, cred că este foarte sănătos, dar spune dacă are gustul de curry, cel autentic pe care îl știi. Da, mă simt ca la un interviu, te rog, spune-mi, este acel Este curry acel pe curry care pe care știi tu că îl fac eu acasă uneori? Nu, deci recunosc curry-ul pe care îl face Alex e mult mai bun. Ăsta nu are așa mult gust de lapte de cocos, dar parcă se simte așa o tentă. E mai afumat, deci e ca și cum ai fi pus și boia. Asta mi se pare interesant, că n-am mai gustat combinația asta. Dar mie îmi place că are foarte multe legume și că zeama asta e groasă, așa. Nu-mi place curry-ul ăla cu zeamă ca o ciorbă, așa. Atenție, Masterchef! Atenție, da, pe nu ne jucăm așa, că să știi dacă te la mai las să mănânci sau nu, că Doamne ferește, să nu fie ceva care să strice papilele gustative. Ca adevăr, are așa un pic gust pe tomate, parcă se pare, pe ruși, Da, ceva. da, și cu boia, așa. Și cu boia, da. Mie mi se pare un gust echilibrat, aș putea spune, în cazul de față, Da. dar nu neapărat wow, e ok. Trebuie să ne luăm cazare cu bucătărie ca să gătească Alex curry. Ce Hai, să fac? lăsați-mi un comentariu dacă vreți să mă vedeți la oală, la cratiță. Eu nu o să știți că mai glumim între noi, că mai zicem, hai treci la cratiță, etc. Mie chiar îmi place să gătesc și să mănânc. Lăsați un comentariu dacă vreți să facem un clip în care Alex să facă acel curry. Vă lasă și rețeta. Mă mai gândesc, să vedem dacă nu, glumesc, eu de obicei rețeta o fac destul de mult la ochi și mai ales la gust. Deci dacă pun gramajele corecte, s-ar putea să nu-mi iasă. Așa că mereu, la fiecare etapă a gătirii o să vă arăt, dacă vreți, fac degustare și vă spun cam ce ar trebui să fie acolo. 3 minute mai târziu, Iasmin a renunțat la curry. Nu e adevărat, dar a făcut Alex reclamă masivă la buncea și am zis că să iau și eu. Când mănânci mâncare vietnameză, ajungi să bagi, ce să fie, deja un boschet, aș putea spune, de verdeață. Dar, bun, ăsta ca ăsta, stați un pic să vedem, că aveam de gând să-l mănânc, dar mai am altul. Cui îi place menta, mâna sus, stați un pic. Ia, de ce râzi direct? Deci, deci îți dă direct vârful de la o mentă. Dacă ne dădea și niște apă caldă, făceam și din ceai. Deci fii atentă. Și asta pare ca fiind ca un fel de urzică, frunza asta. Și sunt foarte plăcut surprins. Eu chiar mi-am propus să mănânc toată verdeața asta care este crudă, e doar spălată și eu mănânc de ea. Ia uite, iar am găsit o mare mentă. Te-am zis să trebuie să ne dea niște apă caldă. Ia uite cu... Nu mă mai înțeleg cu el. Mama Dacă ta nu-mi pun place. pariu că s-a chinuit cu tine când erai mic să mănânci legume și Da, frunze da, și cum dacă ar ști ea să-i trimitem episodul ăsta să vadă câte frunze mănânci. Gata, am plătit.
Zic că mă... A fost 270.000 de dongi, adică aproximativ 46 de lei pentru 2 feluri de mâncare. Al meu cam mic și cu cam puține legume, nu a fost atât de special, însă mâncarea lui Alex de data asta chiar a avut noroc. mâncarea mea, asta Da. e, ce să mai... Și o bere, Și o bere. da. Și multe legume, adică a fost Da. pe sănătate. Da, a fost o mâncare pe sănătate, un pic mai scumpă față de ceea ce știam noi în mod normal din alte orașe. Deci Hoianul se simte că este un oraș foarte turistic. Așteptați-vă ca și prețurile să fie un pic mai mari, dar restaurantul a fost civilizat. Da, servirea a fost ok. Da. Data trecută când am fost aici în Hoian, ghidul care ne-a pozat ne-a dus aici să bem o băutură tradițională, răcoritoare. Cred că e pe bază de lime și miere, dar în rest nu mai știu exact. E amestecul lor special. E băutura virală a Hoianului, Da. adică trebuie să vii să o iei mai ales pe o vreme călduroasă. Absolut. Cred că e 20.000, cred, nu știu, că atunci ne-a cumpărat-o el. Uite, a dat acum fata asta, i-a dat restul, 80 și Hello. ceva, da. So, how much? 20? Okay, one please. Deci e 19.000. Gata, am aici băutura faimoasă din Hoian. Îmi place foarte mult și prezentarea. Vine cu pai de bambus, cu o frunză, nu știu ce frunză e, și cu multă gheață. Mamă. Are un gust așa afumat și de scorțișoară. Nu știu, deci dacă o vezi, zici că e doar o băutură, crezi că e limonadă maxim, dar nu. Eu mă amuzam de fața ta, că de multe ori pot să citesc expresia fără să spui ceva. E și acră și dulce, dar și cu gust de scorțișoară. Ia, gustă-și tu. Ia, Mamă, hai ce să bun e. vedem. Dacă pe fața mea vei putea citi reacția. Trebuie să ai răbdare să simți aftertaste-ul. Mamă, Da, într-adevăr. E un gust compus, am putea spune. La final se simte scorțișoara. E foarte bună pentru că pe căldura asta chiar intră la fix. Nu poți să zici că e ca un fel de socată, dar e genul ăla de băutură, așa pe care o adori când o bei. Și ai putea să servești vreo 2-3 pahare fără niciun fel de problemă, zic eu. Deși e destul de dulce. Dar e și dulce și acră, asta e de fapt chestia. Că se simte și lime-ul ăla. E ca viața, e bine. E și dulce, e și acră. Dar la noi viața acum e cam dulce. Da, deci merită să încercați. Prețul e foarte bun și încă o dată ia să vă arătăm mai bine locația. Aici este Mot, se numește. Uite, toate fetele se pozează aici, ai grijă în spate, ai grijă Și eu în m-am spate. pozat aici. Da? Văd că înăuntru au și mâncare. Da, deci toată lumea se pozează, toată lumea se filmează. Este un loc faimos aici. Treceam prin fața acestei cafenele care se numește Faifo Coffee și voiam să vă spun o curiozitate despre orașul Hoian. Între secolele 16 și 19 se numea Faifo, care vine din vietnameză Haifo, însemna oraș port de la mare și denumirea aceasta s-a folosit până în secolul XIX când portul s-a mutat în Da Nang și apoi a venit această denumire oficială de Hoian. Și dacă tot v-am zis ce însemna numele pe vremuri, hai să vă spun ce înseamnă Hoian în vietnameză. Înseamnă loc de adunare în pace sau loc de adunare în liniște. Ce tare, ce tare. Nu știam asta. Foarte frumos numele. Deci noi ne-am adunat aici în liniște și pace, am putea spune. Nu e, poate era mai liniște atunci, dar oricum e un loc superb, Asta da, e clar. liniștitor. E greu să scapi din aceste magazine, Iasmin, nu? Adică uite-te și tu ce marfă. Deci tu ți-ai luat mătase, eu mi-au Gucci. Au, ce să, nici nu știu unde să te uiți mai repede. Uitați-vă un pic și pe aici, adică dacă vreți să faceți shopping, în Hoian aveți ce găsi. Cât timp se uită Iasmin pe acolo, eu mi-am găsit altă pasiune aici.
Pentru că da, dacă nu știați asta despre mine, îmi plac foarte mult motocicletele. Am avut acasă motocicletă, dar am vândut-o, că stătea degeaba ruginea. Dar uitați-vă un pic la Harley ăsta cum arată. Glider, cred că e ăsta. Doamne, Doamne, ce aș vrea să mă dau pe așa ceva. Să o pun acolo pe Iasmina Vicescovici în spate și să mergem așa, să ne plimbăm. Nu vreau să vă țin foarte mult cu cadrul ăsta, dar uitați-vă un pic, are acolo display cu navigație, boxe, chestii. Deci este, ce să mai, un vis pe două roți, cam așa arată. Nu vreau să ne iau de firmă, că după aia trag hoți. Eu tocmai ce povesteam aici de motocicletă, adică a fost la fix. Deci nu ne luăm haine de film. Mă tenta, dar am zis ce rost are după aia să mă hărțuiască, să vină hoții, dăm banii, dăm și eu. Da, N-are da, rost. într-adevăr, atrage atenția inutil și nici eu nu o să-mi iau motocicleta asta, maxim o să o închiriem. Din aceleași Din considerente. aceleași considerente, nu vreau să atragem răufăcătorii, mergem noi pe scuterul nostru, așa cu pană, cum a făcut el în dimineața asta, înainte de a porni în expediție. Asta e viața. Ne mulțumim cu ce avem. Mamă, gata, s-a blocat tot traficul aici. Mare nebunie ce pe străduțile astea, trebuie să fiți super atenți la picioare, pentru că e un joc al gambelor, am putea spune. Scutere, biciclete și alte mijloace de transport sunt la milimetru de picioarele tale. Mamă, mai și opresc în mijloc. Ai și opresc în mijloc, dar ai ce să faci, că na. Dar v-am zis, e nevoie să fie mare atenție, că nu poți să anticipezi exact intențiile participanților în trafic, mai ales că uneori se grăbesc și trebuie să vă feriți. Iar o altă problemă pentru noi, și vă recomandăm clar, dacă veniți cu scuterul personal, mai bine lăsați un pic mai departe decât zonele astea centrale, pentru că fie ți-l ridică, poți să ți-l dea jos, deci n-ai pe unde să parchezi pe aici, e cam complicat. Bicicleta, în schimb, poate fi o alternativă destul de bună. Dacă te țin frânele, că dacă mergeam prea în fața omului ăsta, era mai problemă. Doamne, Doamne, ce aglomerație! Deci cu cât este mai după amiază, așa, cu cât înaintează ora, cu atât va fi mai mare nebunie pe aici pe străduțe. Deci ne-am prins bine de dimineață, deci dacă vreți să aveți hauianul pentru voi, veniți așa, cam cum am venit noi, pe la ora 9-10, poate fi o oră optimă pentru a nu fi foarte aglomerat. Ne gândeam acum să bem o cafea vietnameză, pentru că evident, dacă vii în Vietnam, n-ai voie să nu bei de 2-3 ori minim pe zi. Bine, glumesc, una e suficient, că e foarte puternică. Deci cafeaua vietnameză este peste tot, dar destul de greu să găsești un loc unde să te așezi. Am încercat și în această locație din spate, care arată foarte, foarte frumos, dar e foarte aglomerată. Acum, așa că o să mergem, poate găsim o altă variantă, cine știe, mai tradițională, mai... nu știu ce să fie. Era frumos, dar locurile libere erau la soare și pe acoperiș unde era puțină umbră, toată lumea își făcea poze, adică fiind un loc atât de turistic, unii nici nu cred că voiau să comande, pur și simplu urcaseră să se pozeze și asta făcea să fie așa o aglomerație. Da, totală. Deci asta e ideea, înarmați-vă cu răbdare. Asta e locul, e turistic, ne place, e adorabil, dar complicat. Dacă tot v-am lansat provocarea cu florile, vreau să îmi spuneți și mie dacă știți cum se numesc aceste flori. Uite ce frumoase sunt. Și sunt pe o străduță din asta lăturalnică, pe unde am ajuns să circulăm pentru că suntem în căutarea unei cafenele. Looking at the flowers. Very nice flower. Thank you. Oamenii sunt foarte prietenoși și v-am spus, suntem pe străduțele astea mai lăturalnice pentru că în centru nu găsești cafenea disponibilă, să aibă și cafea bună și prețuri bune și o locație ok. Deci cred că s-a dat drumul la curățenia generală, se spală statuile cu zeități plus turnul Eiffel. E momentul lui. Într-un final am găsit și noi un loc unde să ne așezăm să bem o cafea. Au fost lungi căutările, pentru că noi căutam și un loc în care să fim în primul rând, să vedem oamenii, să fie și recenziile bune, pentru că sunt unele locuri care sunt într-o zonă bună, dar cafeaua lasă de dorit sau prețul lasă de dorit și cu greu ne-am așezat la Coffee Roastery, ăsta cred că e tot așa o franciză. Da, dar arată bine. Dar recenziile erau bune și am prins, chiar se eliberase, sunt doar 2 mese aici și ia uitați, avem așa, suntem în primul rând, vedem oamenii care trec și e chiar mai liniștit. Da, e mai liniștit aici, în zona asta. Un pic mai în stânga era mai aglomerat, dar aici e cam cel mai bun loc în care am fi putut să stăm. Și ne-am luat cele mai tipice cafele ale Vietnamului. O să vedeți, au venit cafelele și nu cred că se observă, dar sunt mult mai mici decât anticipasem. Asta e cafeaua cu cocos și Alex are o cafea veselă cu ou. E simpatică, nu zic, dar dacă iei de 2 ori cu lingurița s-a dus.
Asta e bine, știi cum e. Și noi ne-am obișnuit cu cafeaua vietnameză super bună, că am avut de unde alege. Aici, în Hoi An, ți-am spus, e super turistic, nu ai atât de multe opțiuni. Na, ești într-o zonă în care se vinde orice, că na, ai văzut ce e pe stradă. Hai să vedem măcar gustul. Hai să vedem gustul, dar aspectul, eu zic că e ok. Dacă vrei cafea bună, mergi în Da Nang sau în alte orașe mai mari, unde o să găsești multe cafenele cu cafea foarte bună. Trebuie să vă spun o informație din spatele camerei. Nu vreți să știți de când tângea Iasmin la această cafea. Și sper din suflet să fie bună, că altfel ziua e compromisă. S-a întâmplat ceva interesant aici. Ia. Știi când se... cum se zice? Atunci când vrei să amestezi smântâna sau așa Da, și se taie. așa. S-a tăiat laptele de cocos aici și s-a făcut o nebunie. E un dezastru. Da, dar în același timp acum, din cauza asta, are consistența de cremă de zahăr ars. Știi că și crema de zahăr ars are se rupe așa, se fărămițează, dar e lichidă într-un fel. Nu mai vorbi de lucruri din astea Așa s-a sfinte, făcut aici. Cremă de zahăr ars. Dar în același timp e foarte bună. Ia. Aș mânca o cremă de zahăr ars acum. N-am cuvinte să zic. Cum e? Bună. Ia gustește. Da? Deci v-am spus, Iasmin aștepta să bea această cafea de vreo 2 ore, cred. Mai mult. Mai mult. Bine, ne-am mai oprit pe la magazine, pe la alea. Ne-am întors, dar... Și eu tot nu mi-am cumpărat nimic, apropo. Așa e, zici că e și orez cu lapte. Da, pentru că s-a fărămițat așa, știi? Da, dar e bun cu cocosul ăsta, într-adevăr. Deci cafeaua cu ou, în primul rând, dacă n-ați mai auzit la noi povestea ei, e important să fie băută cu, cum să vă spunem, cu deschidere, dacă nu e chiar ou foarte crud. A fost inventată în Hanoi, dacă n-ați văzut episodul în care v-am arătat locul de unde provine cafeaua cu ou. Da, am fost chiar la sursă, deci Am în fost locul, acolo. nu că am fost în orașul în care s-a inventat, am fost în cafeneaua în care s-a inventat. Exact, și acum hai să vedem dacă e ce trebuie. Că și aici e o întreagă poveste. Nu e deloc dulce. Aoleu, e cafea cu omletă? Cred că a uitat să pună zahăr. Serios? Nu, că n-are gust de omletă. Și nici gălbenușul nu e intens să aibă gust de gălbenuș. În schimb, de obicei, spuma asta e dulce și aici nu e deloc. Cea Are cu- gust doar amar. Da? Ma. Bine că e a mea măcar. Nu, cea cu deci nu cocos se e poate, azi, după ce am așteptat atât. Da. E greu cu cafeaua aici, v-am spus că nu găsești cele mai bune variante. Dar toată lumea spune că e senzațională, că nu știu ce, Păi că... n-au băut pe unde am mai băut și noi. Vedeți consistența, e așa, ca un fel de... cum să vă spun, tiramisu lichid, zic eu de mult. Da, Așa trebuie să dar fie. n-are deloc gust dulce. Eu dau înapoi dacă nu e dulce. Da, într-adevăr, e doar ou, fără zahăr. Nu e bine. Cred că au greșit. Ia să, e ou fără zahăr. E ok, mai bine, Nu. Au o beau greșit. ea mea, ce să faci? Nu, deci nu vă luați cafea în Hoi An, că nu știu, veniți cu cafea la voi. Da. Mamă, ce față cu... Stai, nu mai bea că o dau înapoi. Deci m-am dus înapoi cu cafeaua, pentru că am mai gustat mai multe și mi se pare că au greșit rețeta. Am venit eu în Vietnam și să zic, bă, pe bune, voi nu știți să faceți o cafea vietnameză? Mai zis, așa am ajuns să ajungem noi în Vietnam să învățăm cum să facă cafea vietnameză. Și Am care mai a pus fost niște greu? lapte condensat. A zis că nu, căci că ei o fac mai puțin dulce, că oamenilor nu le place dulce. Dar pe mine nu m-a întrebat dacă eu vreau mai puțin dulce sau așa. În continuare mi se pare amar, am mai pus puțin lapte condensat. Ideea e că nu trebuie să faci ajustările după aia, adică să-mi pun acum zahăr în ea sau mai știu eu ce, lucrurile astea se fac de la început, adică crema trebuie compusă de la început cu zahăr și cu lapte condensat, nu mi-adaugi după aia la final, După știi? aia e vorba aia noastră românească, dregi busuiocul, nu așa? Da. Noi în orice caz abia așteptăm să bem cafea din locurile noastre preferate. Avem în Da Nang niște locuri unde să bea cafea aia bună, dacă ajungeți în zonă, notați-vă la Cotoi. E o bombă, o bei pe șosea, pe trotuar, deci n-ai bea niciodată Mamă, ce acolo. bună e cafea acolo. Ți-e dor de Cotoi, nu? Mergem la Cotoi, ce trebuie. Mamă, și când te gândești că acolo cu prețul pe care... Deci cafeaua asta e, să zicem, parcă 69 sau 70 de mii și acolo cafeaua cu cocos, care e mult mai mare, vine și cu fulgi de Nu mai cocos și cu mi-am amintit că mă înghețată apucă- și cu tot, e 25 de mii. Deci aproape de 3 ori mai ieftină, de 3 ori mai bună și de 2 ori mai mare. Ce vrem să rețineți este că în locurile astea care sunt super turistice nu o să găsiți cea mai bună cafea. Noi am căutat destul de mult și, iubire, va trebui să te mulțumești cu ce e acum, dar îți promit că te voi duce mai multe de zile consecutive. Uitați-vă cum se uită în gol, e un moment din asta.
la cotoi ca să-ți revii, da? Da. Și ți-au și la pachet. Să sperăm că nu este un foc prea mare, dar au început să ardă seara niște lemne. Deci să nu vă speriați dacă veniți pe aici și se întâmplă asemenea lucruri. Da, printre haine. E un fel de ritual de seară. În Hoi An e foarte frumos dacă te plimbi așa printre stăduțe, mai ales printre acestea care sunt în spatele celor principale, pentru că veți avea plăcerea de a descoperi tot felul de business-uri din acestea locale și uite-te ce frumoase sunt. Cum ai spus tu că zice la floarea asta? Nu știu cum se numește, dar știu că se face săpun din ea. Așa a spus Iasmin, că din asta se face săpun bine Săpun varieta. natural, dar nu cred că din asta se face orice săpun. Dar am înțeles, mă rog, nu vreau să exemplific ce se întâmplă. E o informație pe care încă n-am verificat-o și uitați-vă ce frumoasă este această cazare, cred, sau poate fi chiar casa oamenilor. Uite cum are sus acolo orhideele alternate, tu vezi ce spectacol e, zici că ești la grădina botanică. Dar uite, mai găsit aici un atelier Ia, și uite cum se văd manichinele încolo și aici ce frumos e decorat. e incredibil ce frumos e și uite cum se văd și aici, într-adevăr, toate materialele astea, vezi, ca să poți să-ți croiești dacă vrei ceva la comandă, nu? Ai grijă că cine știe ce-mi fac. Păi Uite dacă mă vede ce doamna frumos e imediat, rochia asta. dar frumoase. Uite, chiar aia portocalie chiar e Nu, frumoasă. că tare. imediat plec cu comandă de aici. Absolut. Dar curtea asta chiar este spectaculoasă. Poți să faci poze aici, poți să filmezi, poți să te relaxezi. Eu o să vorbesc mai încet, că numai eu mă aud în curtea asta. Deși florile astea cât de frumoase sunt. Nu vreau să mă înțelegeți greșit, dar sunt foarte mari amatori și iubitori de flori. Nu le cunosc pe toate așa după nume, dar în clipa în care vii într-un asemenea spațiu, florile și plantele fac tot spectacolul. Adică putem să ne imaginăm cum ar arăta locul ăsta dacă n-ar fi aceste plante atât de superbe. N-am dispărut, sunt aici, stai ușor. M-ai dat deja pierdut, hă? Zi tu cum ar arăta locul ăsta dacă n-ar fi plantele. Tot frumos. Da, de că arată destul de bine, uite, și cu aceste geamuri, uite ce interesante sunt aceste obloane, adică se vede că e lucrare de calitate aici. Iubire, am găsit cel mai fistichiu sacou. În cazul în care ești nehotărât și nu știi ce culoare vrei, uite, poți să-ți faci un fel de roșu, galben și albastru. Da, da, da. Vezi? Dar vezi că sunt foarte interesante. Adică dacă mi-ai fi povestit așa la început, aș fi zis că e o porcărie, dar vezi că arată mișto. Da, deci cu ăla nu treci neobservat. Foarte frumoase toate intrările în ateliere. Da. Și arată așa, de-a dreptul, să zic, luxus, Da. adică nu intri într-o curăitorie, intri într-un întreg univers acolo. Da, e un atelier. Exact. Uite, ăsta e atelierul de mătase și cașmir. Uite de ce frumos începe să fie aici, dar apa e aproape la nivelul de a da pe afară, tu vezi? Da. E super sus. O grămadă de oameni și-au închiriat costume și își fac poze. Ceea ce vă recomandăm, apropo, vă lăsăm linkul de la Get Your Guide. Este un tur aici special în care mergeți, închiriați aceste costume și un fotograf profesionist vă va face acele poze absolut memorabile. Da, dacă n-ați văzut episodul, puteți să-l vedeți, că am făcut-o și noi, bineînțeles. Țin ca mâini. Și chiar ne-am ales cu niște poze foarte, foarte frumoase de aici. Da, spectaculoase. Iar plăcerea pe aici este să te plimbi, să mergi și pe jos, să mergi și cu aceste biciclete care sunt specifice Vietnamului, iar toată distracția se întâmplă pe această străduță care este cea mai apropiată de râu. Știi, Iasmin, cum e la noi, e stația de taxiuri, aici e stația de rickshaw. S-au pus băieții, vezi, și dacă dorești o tură, te înscrii. Dar uite cât sunt! Noi când am fost data trecută aici nu erau atâția oameni
Și asta cred eu că e foarte fain, că pare că sunt organizați. Adică, Pare, da. Da, nu știm Am exact. citit review-uri Da? și unii oameni spuneau că au plătit 50.000 pentru 5 minute, unii spuneau că au plătit 300.000 pentru 5 minute. Deci, în teorie e organizat, da? Dacă e vreun om cu voință și te duci fix la ăla, Da, vezi că au niște icosoane pe piept. da. Și, repet, treaba este frumoasă așa, pentru că, până la urmă, dacă nu faci plimbarea asta aici, în Vietnam, apoi unde? În Pe Hanoi, mine, nu? ce nu m-a convins Da. e că e doar de o persoană. Eu fără tine nu. Pentru mine asta e ceva romantic. Cum să o fac fără tine? Da, ai și tu dreptate. Îmi place cum gândești. Până Vezi? la urmă, da, trebuie să facă și varianta de dublu. Păi da, de Nu? cuplu. Da, de exact. cuplu, așa e, da. Păi ce face? Eu stăteam în față, mă bucuram de ceva. tu Da, stăteai mă în întreba spate. Iasmin, ai văzut, mă auzi, nu te aud, Alex, nu mai... Bine, e cu siguranță la el meu i-aș fi zis să dea un pic mai tare, așa, ca să simți cum îți adie vântul în bucle. în bucle. Dar fii atentă cum arată și restaurantul ăsta. Eu sunt fascinat de cât de frumoase sunt aceste clădiri și cât de bine și-au păstrat aspectul și unicitatea. Și poveștile din spatele acestora cred eu că sunt fascinante. Cam câți oameni au fi stat la aceste mese și ori fi avut ceva de, eu știu, gândit, povestit, trăit. Salut! Salut Andrei, uite că ne-am întâlnit întâmplător aici în Hoi An și noi nu ne știam înainte, dar tu ne știi pe noi. Da, vă știu, de câteva luni vă urmăresc. Mulțumim de suflet, Dan. Chiar Chiar apreciem. sunteți foarte tari, îmi place mult de voi. Mulțumim tare mult. Și unde ai fost așa după ce ai Am fost văzut? în Shanghai, în Nanjing, Shenzhen și Hong Kong. Ce tare, ce tare. Și asta, cum să spun, că te-am inspirat noi sau mai știi așa dinainte? Da, foarte mult voi. Da? Foarte mult voi m-ați inspirat pentru Chiar ne bucurăm că vă dați seama. tripul ăsta. Deci dacă ne vedeți pe undeva, nu contează, în țară, în străinătate, oriunde veniți la noi să ne salutăm, așa cum a făcut-o și Andrei, pentru că ne face mare plăcere să vă cunoaștem. Apreciem Dar dacă tare nu mult. vreți, Eu nu mă bucur apăreți în foarte vlog. mult că Da. v-am întâlnit. Ce spui tu aici? Dacă vă e rușine, nu apăreți în vlog. Nu trebuie Nu se fie obligat rușine, de ce să... să fie Ce rușine? rușine. Super Mai ales tare. când întâlnești români așa de tari ca voi, cum să nu? Exagerezi, acum știm noi că glumim, dar Aoleu. oricum foarte tare întâlnire. Apreciem. Acesta este podul principal pe care poți să treci de pe parte pe cealaltă a râului, unde la fel de bine seara se vor lumina aceste zone foarte, foarte faine. Și este și locul principal unde poți să vii și să faci poze, pentru că decorul este de-a dreptul fascinant. Iar aici deja vedem pregătirile pentru lăsarea serii. Mai durează puțin și o să vedem toate aceste bărcuțe în acțiune, cu o grămadă de turiști fericiți să vadă aceste lampioane aprinse. Sau să-și aprinde Sau să lampioane. aprinde lampioanele, să-și pună dorințele. Și dacă bine mi-amintesc, iubire, ții tu minte în Asia Express, aici Anda Adam, mă rog, toți concurenții, hai să spunem așa, să nu nominalizăm, au venit, s-au simțit foarte bine, au avut un moment emoționant. Da. Și și-au pus dorințe. Exact. Da. Pe aceste bărcuțe, poate chiar doamna de aici, care este cu agenda în mână și își face poate contabilitatea zilei de ieri, a fost cea care a condus-o până din vedetele noastre din Sau România. cine știe, poate s-au lansat atunci și acum sunt actori în filme. Da, nu poți să știi, Oamenii. exact. Este o întreagă desfășurare. Deci, toate bărcuțele pe care le vedem acum aliniate sunt pregătite pentru acțiunea de seară, cam asta e ideea. După cum puteți vedea și pe partea aceasta sunt o grămadă de restaurante, de terase, de locuri unde puteți să veniți, să mâncați, să beți, să vă distrați. Important este să vă faceți bine de tot temele, pentru că multe sunt, cum să vă spunem, și tourist trap, adică sunt bine cotate poate pe Google Maps, altele mai puțin bine cotate și deci să nu faceți o alegere greșită, pentru că vedeți, poți să stai cred că aici o săptămână și tot nu o să știi exact ce să alegi cel mai bine, dar de-aia e bine dacă aveți un timp limitat să vă faceți bine temele, așa cum le face de obicei Iasmin. Ea este cea cu... Da, dacă vreți, vă mai lăsăm și noi oricum locații pe unde ajungem, să vă știm că ajungeți bine. Sincer, mie îmi plac mai mult locurile de pe malul acela, vedeți unde sunt toate casele galbene, cu arhitectura conservată, sunt mai simple. Aici sunt moderne, tot clădiri vechi, dar parcă nu-și mai păstrează
autenticitatea. Sunt foarte decorate, dar cam atât. Acum gusturile sunt discutabile. Am descoperit pe partea aceasta o zonă de promenadă, așa, cu palmieri. Foarte interesant, adică este o discrepanță totală. Cum se vede totul aici, zici că ești într-o, nu știu, cum aș putea spune, o rivieră din asta de lux, frumoasă, nu? Și arată foarte, foarte frumos. Deci nu ratați și partea cealaltă, da? Să veniți aici să traversați, pentru că merită. Iar terasele, dacă mă întreb pe mine, așa cum ai spus-o și tu, sunt destul de diverse, dar interesante multe dintre ele. Uite, și cu muzică așa elegantă. Ai ce face aici, cred că o lună dacă stai. A avut Iasmin acum o revelație. Da. Noi ne gândeam acum poate ne așezăm undeva, pentru că am văzut în multe locuri că e happy hour. Și eu spusesem că mie îmi place mai mult cum arată partea aia, dar acum mi-am dat seama că dacă îmi place partea aia, trebuie să o văd de aici, deci noi ar trebui să ne așezăm pe partea asta. Da? Asta e ideea. Nu știu acum Știi? ce să facem, să stăm acolo sau să stăm aici. E greu de decis. Dar într-adevăr, cel mai frumos se vede de aici, uitându-te înspre acea parte, asta e clar. Da. Totuși, cum ne uitam noi pe partea cealaltă, trebuie să dăm camera și un pic mai jos. Asta e realitatea, ce să facem? Dar până la urmă trebuie să ne gândim că este o apă curgătoare și poate nu este mizerie pe care au făcut-o cei de pe aici. Poate a venit de pe undeva. Nu știu ce să zic, asta se întâmplă cu toate locurile turistice. Da, Știm că sunt anumiți oameni care mai aruncă prin apă și așa. n-ai ce să faci. Dar noi trebuie să vă arătăm și aceste locuri, adică se vede că na. Mai bine să nu vă uitați. Regret că mi-am aruncat privirea încolo. Sau Este veniți când e foarte noapte. frumos. Da. Da. Mare atenție când treceți aici pe pod, că ne-am băgat, cred că, în vreo 500 de poze. Toată lumea își face poze aici. Dacă ne vedeți în poze de aici, să ne tagați. Mamă. E foarte plăcut să te plimbi pe aici, dar la fel de bine e foarte, foarte fain să cauți și o terasă la care să te așezi. Noi am găsit una, oarecare și un fel de happy hour sau discount, ceva cu steagul Spaniei, din ce văd. Da, e spaniol, dar noi am venit să bem un cocktail sau ceva, așteptăm să se lase soarele ca să luăm barca. Exact. Și pe barcă e bine să ai echilibru și de-aia e bine să bei ceva înainte. Exact. Bălăga, corect. Și da, trebuia să ne mai odihnim puțin picioarele după atâta plimbare. Ca să treacă timpul numai bine, comandăm ceva, deci sunt multe terase care au happy hour, adică 1+1, mai sunt unele care au 2+1 și sunt unele care n-au deloc. Aici avea 20% discount, dar după ce am căutat și nu mai era loc în primul rând, am zis nu mai ne așezăm aici și gata, așa că... Mi se pare că e o terasă foarte, foarte funky, așa. Și pe mine m-a confuzat total oferta aceea cu 2+1, adică mi-a spus plătești 2 și primești 1. Și părea că ți apă, dar de fapt plătești 2 și primești 3. Încă unul, exact. Deci Exact. normal ar fi trebuit să fie plătești 2 și al 3-lea e gratuit, așa ar fi înțeles și eu mai bine. Exact. Dacă mi-a spus că plătesc 2 și primesc 1, am zis că face mișto de mine. Țeapă, țeapă. Eu am auzit că se trag multe țepe aici în Hoian, dar asta nu era una dintre ele. Doar că a fost o greșeală de comunicare. De marketing. Aoleu! Mamă, deci am primit un bol de sangria. Wow, arată super bine. Alex a luat o bere la draft. Clasică. Ce frumos! Noroc, iubire. Să fii sănătoasă. Mamă, deci e o sangria din aia corectă, super răcoritoare, așa. Dar pentru referință, uitați-vă cât capul meu. Puteai să iei un pahar sau puteai să iei o carafă. Eu acum îmi imaginez cât de mare era carafa aia, că ăsta, dacă îl pui, ai umple o carafă. Da, depui ceva efort să ții paharul meu. Și totuși voi fi relaxat pentru că pe barcă, după cum prea bine știți, Iasmin are un pic de teamă așa de barcă, dar nu-i cazul aici. Pe bune, da, eu beau că am teamă de barcă, vă dați seama, pe râu aici, Doamne, da. Hai noroc și așa, că te vezi mai bine. Berea ta e ok, e decentă? E foarte bună. Este Huda, clasica de Vietnam. Ia gustă și tu din sangria mea. Stai că trebuie să mă pregătesc cu 2 mâini să mă țin de paharul ăsta. Dacă am reușit eu, reușești și tu. Voi ține așa direct să fiu sigur. Ne-a salutat un om, da. Chiar e bună. Chiar e super bună. Uite ce frumos e apusul, s-au aprins deja luminile, oamenii au pornit pe râu cu bărcile, noi așteptăm să se mai întunece. Acum avem și niște treabă, nu putem să plecăm mai devreme, cred că o să se întunece pe bune, iar eu, Alex face da, cumpărături. Am o poziție strategică aici, mi-am găsit niște pantaloni de la North Face, bine, din ăștia de Vietnam, dar
Calitatea e foarte bună. Dacă n-ați văzut în vlogurile noastre anterioare, am mai cumpărat ceva haine din Vietnam și uitați-vă un pic. Calitate superioară. Cu pantalonul, aici partea inferioară poate fi detașabilă pe bază de fermoar. Materialul îmi place că e din ăsta care se usucă ușor dacă, nu știu, te plouă, te udă în fel. Iar prețul ăștia trebuie să fie undeva la un 250 maxim 300 de mii. Dar Bine, totul e mai scump în Hoian, deci nu știu ce să zic. Da. Ideea e că el nu vede apusul, adică Eu văd el magazin. vede doar magazinul care e lângă noi, așa că de-aia vreau să vă prezinte că îl tentează. povestești Dar el are apusul și unii da. chiar din Vietnam și a cumpărat foarte asemănători. nu mai, da, Gata. într-adevăr, dar îmi plac foarte mult haine de aici din Vietnam. Sunt foarte, foarte bine realizate și calitative. Da. Doamna e de acord cu tine, să Este, știi. este, cred că am convins-o. Să vedeți ce fază tare, ne-am întâlnit aici și cu Ovidiu cu care nu ne știam dinainte, stai să punem și un microfon așa. Te salutăm, Ovidiu? V-am recunoscut eu că sunteți celebri. Oh, suntem celebri? Da. Mulțumim din suflet, Ovidiu. Cum îți place aici? E foarte frumos. Fain, Cel puțin așa? Voianul, da. Și Prima oară Vietnamul, în când vii? general. Nu, da, e prima oară când vin în Vietnam, dar am circulat mult. Adică azi dimineața am venit în Hue, din fosta capitală. Mamă, dimineața din Hue, Da, e ceva foarte- distanță. Vreo 2 ore, cred. Da. Cu Cu scuterul, da. Oh, Am 2 ore cu performant. scuterul. Da, foarte tare. Foarte interesant, adică sunt multe lucruri de văzut. Foarte interesant și Vietnamul, deci nu credeam că sunt așa evoluați. Poți să le spui celor care o să urmărească acest material că merită venit aici? Chiar arată se așa? merită. Vietnamul e super, super. Și ca turism, uitați-vă câți oameni sunt pe aici, și Hoi și peste tot e plin de turiști. Adică Nu? E fain, fain, s-au fain. dezvoltat foarte mult, nu știu cum era în trecut, dar de când sunt eu aici îmi place, adică e super Vietnamul. Ai ce vedea, depinde ce te interesează. Da, da. Vrei, au istorie, au cultură, au absolut tot ce vrei. Prețurile cum ți se par? Foarte mici mi se par, foarte mici. Deci eu am venit din Thailanda și oricum sunt mult mai mici ca în Thailanda. Așa e, așa e. Sunt foarte prețuri acceptabile, adică, nu știu, hoteluri de 15 euro arată super, foarte bune, mici, nu? foarte bune, adică, nu știu. Asta ne bucurăm ca oamenii să înțeleagă că ceea ce văd în vlogurile noastre, că noi nu ne știam până acum 2 minute cu Ovidiu, este realitatea de la fața locului. Nu crede nimeni când le spui ce prețuri sunt aici, da. Nici eu n-am crezut, deci să-ți fac așa un calcul, cred că într-o lună am cheltuit cam 1500 de euro. Și adică am stat la hoteluri, am mâncat ce am vrut, m-am plimbat unde am vrut, scuter închiriat, adică nu Tot ce ți-ai dorit. m-am abținut. Bine, nu merg la super luxuri de 100 de euro camera, dar așa la cazări normale mi se pare super Vietnam. E sigur? Aici cum ți se pare? E așa, te simți în siguranță? Ești ok? Nu știu, cred că cea mai sigură țară, adică Vietnamul n-am auzit, prin Thailanda mai auzi fel de chestii, accidente care tot străinii, tot Da, turiștii le absolut. fac. Dar în Vietnam nimic, adică toată lumea civilizată, cu minte bun, nici nu e nebunia din alte țări din Thailanda, pe e da, puțin da. mai, nu știu, o țară mai familială, au altă cultură, Așa e, și mai autentică, altceva. nouă ni se pare Vietnamul, nu e mult mai autentic față de foarte Thailanda. interesant, da. Așa e, noi oamenilor le recomandăm Thailanda ca fiind o poartă ușoară de intrare în Asia de Sud-Est, Da, însă pentru autenticitate Vietnamul e altceva. Da, și urmează să merg săptămâna viitoare plecând în Malaezia. Vreau să Oh, văd și fain, Malaezia, să fain, văd puțin fain. Kuala Lumpur cum e și da. Deci uite, asta ne place, să cunoaștem oameni buni și frumoși așa ca tine, care călătoresc, explorează, se inspiră poate din ceea ce noi filmăm. Păi exact de asta m-am inspirat de la vlogării de călătorie și am zis hai să încerc și eu. Deocamdată sunt de 4-5 luni plecat prin țările astea Excelent. și chiar excelent. îmi place. Și ne bucurăm. Vrei să le transmiți ceva celor de acasă, să le lasi așa un mesaj aici prin vreo intermediu? Chiar n-am niciun mesaj pentru ei decât să viziteze Asia de Sud-Est, Vietnamul, Thailanda, Cambodgia, Laos, toate țările astea care se Absolut. dezvoltă extraordinar și sunt, adică poți vedea multe lucruri interesante în Asia. Fiți atenți că se întâmplă mare adunare aici, te-am întâlnit și cu Luminița și cu Cristi și ei sunt în explorare cu un an, ați spus, nu? În Asia. Cum vă place aici? O lună. O lună. O explorare o lună, scuze, eu sunt mai emoționat decât voi. Suntem de 2 săptămâni, ne place, am revenit după Thailanda, care ne-a plăcut foarte mult și să sperăm că o să revenim și pe viitor. Super, Ne super place fain. Asia. Ce vreți să le spuneți celor de acasă care s-au gândit poate să viziteze zona aceasta a Asiei? Cum vi se pare așa la prima explorare? Să le zicem să vină cu încredere că nu o să le pară rău, Deci să vină cu încredere că nu o să le pară rău. absolut deloc. Excelent. Prețurile vi se par bune aici? Minunat.
Minunat, Chiar nu? ok, da. Chiar ok, mi se par. Chiar, Un sunt pic niște e mai țări, greu când facem tranziția, cum s-ar zice, sau... niște țări pentru orice buget. Aici chiar poți să vii oricum. Absolut. Asta este și cel mai fain, că în clipa în care vii să explorezi Asia de Sud-Est, găsești locuri unde poți să explorezi pentru orice buget și orice buzunar. Pentru orice buzunar, da, clar. Super, super fain. Vă mulțumim din Orice suflet nivel. că ne urmăriți, Cu că așa drag, ne-am cu recunoscut drag. aici. Ne pare bine că v-am întâlnit și o să vă urmărim în continuare cu drag. Mulțumim din O tot să ne mai sufletul. întâlnim. Cu siguranță, cum să nu. Apropo, noi suntem din Cluj. Din Cluj, uite, deci salutăm Clujul aici, da? Super tare. Toată România. Salutăm Toată pe lumea. lumea. Excelent. Mulțumim încă o dată. Gata, s-a lăsat întunericul. Acum mergem să ne cumpărăm și noi bilet, să urcăm pe barcă, dar înainte trebuie să ne securizăm lampionul acela mic pentru dorințe. Am înțeles că poți să cumperi și de pe barcă, dar nu vrem să ajungem în punctul ăla al disperării și o să ne pregătim în Da, avans. hai să vedem ce căutăm. găsim. Hai. El se numește, cred că, Kratong, dacă În Thailanda se numește Kratong, aici nu știu dacă se numește Kratong. este Habar n-am. o... Lumânare pe apă. Da, sunt dorințele plutitoare, ca să le zicem așa, și hai să vedem ce găsim pe aici, pentru că doamnele deja și-au instalat arabele, fiecare doamnă este aici prezentă și, Hello. da, uite, doamna deja vrea să ne vândă. Concurența e prea Care- mare care? și nu Da? știu, păi luăm unul de la o doamnă, unul de la alta. Ok, Dacă au prețul corect, bineînțeles. One, how much? 20? No, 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 no. deci No, 21 nu-i bine, no, nu? thank 20 ar 10? trebui să fie, da, Aha. 10, asta Ok, e prețul bine, hai, 10 pe hai. bucată. Ok, one. Luăm unul pentru că vrem să luăm de la mai multe persoane, vrem să stimulăm Mamă, cumva mi l-a aprins comerțul. deja, iubire. Ah, Oh. Lasă. ok, Lasă vă stingem așa, după ia, aceea, ok. ține-ți. No, we go on the boat, ok. Ha. Uite că doamna s-a prins și l-a stins, acum că a înțeles că mergem pe barcă și după aceea o să-l împingem. Ok, sincământ, să vă dea Dumnezeu sănătate. Și uite, iubire, alege care îți place ție, ce Hai că culoare? iau pe ăsta. Da? Ok, Super, thank ia you. să vedem. Este Ăsta se sortează cu mine. Ia uite ce tare, da. Este Da. cum e, din carton făcut, nu? Nu, din păcate, adică da, e din hârtie. Da, ar trebui să fie biodegradabil, că noi o să lăsăm pe apă și ar trebui să fie ceva ok pentru mediu. Hai să mai căutăm, să mai luăm de undeva. Și o să mai luăm încă unul, să putem să ne punem și noi două dorințe când mergem cu barca. Sau de la doamna asta, cum alegi? Da? Luăm de la doamna asta? Hai să vedem, ia. Sărumâna, cât e unul? How much? Stai că ți arată banii, mă iubire, cât păcălească. costă, că doamna nu știe să zică în engleză, o să-ți arate banii. 10? 10. Ia să vedem ce. No. Nu, hai că a doua oară zice 10. 10. Asta e. 10, hai că Yes. e. Asta e prețul. Ok, Da. one. No. Thank you. Doamna thank vrea you. să ne ducă cu barca acolo, Just de-aia one. vrem să ne... Galbene, uite, Mereu, perfect. deci e clasic, mereu Da. îți zice 20 și după aia Exact. când tu zici nu e 10. E bine. Facem și noi în bine să luăm... No, ok. No. No. Nu înțelege. No, No, ok. ok. No. Doamna vrea să-l aprindă, că de obicei oamenii lansează direct de aici, numai că noi vrem să nu le aprindem, ci direct o să Ok. fie pe bărcuță în momentul lansării. Ok, sincamânt, să vă dea Thank Dumnezeu you. sănătate. Hai. Bun, dă-i bine să le țină ca să ne organizăm acum să vedem de unde luăm barca, pentru că aici am văzut că sunt mai multe porturi de unde putem Stai să luăm puțin. barca. Că-mi pun asta așa ca să le am pregătite, știi? Ok, dar până acolo trebuie să găsim Păi barca. da, dar le-am pus așa. Bun. Hai, să vedem încotro. E bine că partea asta de plimbare cu barca e organizată, vii aici, cumperi biletul. Iar Iasmin era îngrijorată pentru că, uitați-vă un pic, așteaptă destul de mulți oameni să se urce. Dar cumva este evitată specula, pentru că prețurile sunt afișate, vezi exact pentru ce plătești, este ok. Xin ciao! Hai, thank you. A zis că vreo 5 minute așteptăm, chiar Ok. dacă pare mult, Da, probabil hai că să se vedem. mișcă repede. Ideea e că am auzit mulți oameni care spuneau că au fost păcăliți aici în Hoi An,
în ceea ce privește bărcile astea, pentru că mai vin oameni la tine și te întreabă vrei cu barca, vrei cu barca și îți spun cu totul alt preț decât cel afișat. Evident mai mare. Da, dar sunt foarte multe tarabe de unde puteți cumpăra biletele oficiale, adică nu văd de ce ai recurge la o altă persoană. Știi, bine, poți să uite, hai să ne punem și noi la coadă aici, dacă nu știți pe ce e vorba, sau dacă nu vă uitați la vlogurile noastre, puteți să fiți păcăliți, da? Noi v-am spus cam care e mersul. Adevărul e că și eu m-aș simți foarte prost să mă prind cu barca asta. M-aș bucura probabil și după aia să văd pe panou că prețul era de 3 ori mai mic. Da, asta este prețul necunoașterii, ca să zicem. Da. Dar acum știți. Ok. Ok. Hai că treaba s-a mișcat ultra repede. Ne-am zis că o să avem de așteptat, dar deja în nici 3 minute a venit momentul. Mamă, cum se mișcă. Da, se mișcă destul de tare, pilotul nostru e destul de tânăr, sperăm că are și experiență. Xin ciao! Ok? Ok. One by one, ia. Ok, Așa e bine, mergi pe thank mijloc, you. cu genunchii flexați. Here? Așa. Excelent. Thank you. Ia uite, îmi dă băiatul mâna. Thank you, xin ciao. Opa! Ok. Da, dar băiatul, el e doar un barcangiu, da? Și ne-a vorbit one by one, sit down, vorbește foarte bine engleză. Chiar e de apreciat. Uite ce frumos e, că avem și lampion aici. Crezi că asta e barca cu care s-au plimbat vedetele noastre din România când au fost aici? Nu știu, dar dacă e barca cu care ne-am plimbat noi când am fost prima dată aici. Deci dacă veniți în zonă și vedeți acest lampion, să știți că noi, Iasmin și Alex de la Hong Kong Ghiozdan, am fost aici și ne-am plimbat. Ai zis de la un... E și pronunția aproape bine după o bere, dar e bine. Aoleu, am plecat, iubire, Da, când da, ne hai că ne pregătim mișcăm, cratongul? 20 de minute avem. Da. Și să pregătim și cratongul. Clar. Vreau să vă spun că atunci când vine vorba de siguranță, nu se joacă, trebuie să ne punem și vestele de salvare. Ne-am pus imediat asta, că n-am vrut să-l supăr pe băiatul. Absolut. Alex a încercat o negociere. Am zis că facem poze, să ne lase fără, la unul lăsat. Deci dacă nu știți să notați, nu e niciun fel de grijă, oamenii sunt pe siguranță, maxim aici se circulă foarte ușor și să-mi spui când vrei să dăm drumul, iubire, dorințelor. Hai să dăm la una drumul. Hai. A ta? Dar nu Hai. spui, că după aceea că nu se împlinește. Da? Uite, ia-o tu pe asta. Ok. Ce De-aia am vorbești, zis să dăm drumul din timp la dorințe, că poate... Da, sunt marinar, mă, frate, uite de cum am prins, să nici n-am apucat să... Deci dorința mea, acum o gândesc, stai așa, îți dai seama că e o dorință oarecum comună și când mă uit aici văd cartonul pe care este amplasată lumânarea este o urmă de Tiger, dacă de la o pere. Da, Hai că te-am pupat ca să spor noroc. da, să se împlinească. Mi-am pus dorința, a venit momentul să o lansez la apă, gata? Da, Aici e hai, momentul? Hai. 3, 2, 1 unu și... Pa, dorință! S-a dus. Dorința mea e la apă, să dea bunul Dorințe Dumnezeu la să apă. se împlinească. Uite ce frumos plutește, vezi că vine după noi. Doamne ajută să se împlinească. Ce moment magic, iubire, trăim aici. Super, totul. Trebuie. Hai, acum mi-a prins și o dorința mea? Ești gata? Da. Hai. Asta e bricheta? Da. Hai să-mi pun mai întâi dorința. Ia până să te iubire dorința. Gata. Gata. Ține bricheta. Dorințe la apă. O pun? Da. Oh, cât mai îi pun la apă? Oh, Dorințele sunt la apă. S-a mișcat foarte rapid. Uite, doamna te-a a mea e supravegheat. foarte determinată dorința. Da, nu? Deci o să se împlinească 100%. S-a dus direct să se înfăptuiască, știi? Doamne ajută, iubire. Doamne ajută să se împlinească tot ce ne-am propus. Te iubesc. Ce?
Par puțin 20 de minute, dar nici nu prea ai unde să te duci. Da, pe în capăt deja se termină Da. zona, e un pod acolo. E mai multă chestie simbolică decât o plimbare cu barca, adică nu vă imaginați vreo croazieră sau ceva. Și apropo, vreau să vă spunem că noi am mai făcut o plimbare cu barca aici în Hoian, dar cu o altfel de barcă, cu cea rotundă care se numește barca Coconut. Da. Și aia poate să fie puțin mai intensă, mai ales dacă alegeți să faceți proba din Asia Express, pe care Alex a făcut-o, deci puteți să vedeți și episodul ăla. Dar sunt foarte multe lucruri de făcut în Hoian, o grămadă de tururi, de activități, de plimbări, de clase de gătit, ateliere, de lămpi, orice vă sunt imaginați. Multe, da. Oricum, e foarte faină plimbarea asta. E clar ceva ceea ce trebuie să faceți dacă ajungeți în Hoian. De fapt, dacă mă întrebați pe mine, este cam cel mai emblematic lucru, dar cea mai emblematică activitate pe care poți să o faci atunci când vii în Hoian. Gata, mă iubire, s-a terminat, ne-a luat și vestele, ne-a luat totul. Da. Las că e bine, a fost distractiv. Eu mi-aș fi dorit să trecem pe sub pod, dar cred că aia e o cursă mai extinsă, probabil, cine știe. Dar uite-te ce e pe pod acolo. Aoleu. Deci tu vezi câți oameni sunt acum pe pod, câte poze se fac. E mai aglomerat pe pod decât pe bărci. S-au pus multe dorințe în seara asta, să știi. Ok. Yeah. Thank you very much, xin cảm ơn. Ei pus și aia în față. Da, da. Foarte simpatic vizitiul nostru, ca să zicem așa. Chiar a fost o tură pe cinste, nu prea lungă, dar ne-am distrat, ne-am pus dorința. Da. Ce poți să mai ceri? Mare trafic cei la ora asta pe pod. Partea proastă este că trec și scutere pe lângă noi. Asta mai lipsea. Bine, îți dai seama că oamenii se duc și ei acasă după o zi de muncă. You have good life now. Ajutăm oamenii aici să poată să-și facă poza de văd că întotdeauna e bine să ai o lumină puternică, ajuți oamenii la poze, să aibă și o amintire Dar de când te-au frumoasă. văzut, știi cum se uită, vine ăsta cu lumina, haideți acum! Da, noi N-au acum un folosim, moment din ăsta, nici nu sperau la așa ceva. noi acum folosim o lumină externă pentru a putea să filmăm acest material, pentru că altfel ar fi fost beznă totală. Oamenii se bucură foarte mult să ne vadă că venim cu lumina ca să le lasă și lor poza aia frumoasă. Aici, seara, se organizează un târg de noapte, așa că am venit să vedem ce mai găsim și noi. Am mâncat o singură dată astăzi, deci eu poftesc la câte ceva, poate și la o nucă de cocos. Hai să vedem, că nu mai știu cum e, ce găsești înăuntru, dacă doar mâncare, suveniruri. Nu știu, și eu sunt foarte curios ce o să găsim aici. Hai să intrăm. În primul rând găsești o grămadă de zone unde poți să faci poze. Deci aceste standuri, evident că vând și lampioane, dar mai mult vând locul unde poți să faci poza aceea spectaculoasă între lampioane. Da, nu știu cât costă, stai să vedem dacă au preț. Prețul nu este afișat și cred că întotdeauna se poate negocia, dar se poate vedea că sunt mai multe standuri care oferă acest tip de serviciu. Și în timpul zilei nu prea îi găsești, sunt cam închise, acum seara sunt. Da, păi Nu? bine, și ziua sunt frumoase culorile, dar seara sunt aprinse și clar e un contrast mai puternic. Aici ai standul de desert, mâncare, haine sau accesorii, Mi-e toate place unul că e un lângă domn altul. acolo care face înghețată și bate așa frenetic, nu știu dacă Da, bate pe ritm bate când pe are ritm. muzică. Dar una e să bați pe ritm și alta este să bați pe ritm de bean house, unde acolo pap, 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 Da, pap, da. pap, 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 pap. Deja am învățat pe din afară. Deci, hai să mai mergem Hai, înainte. uite, da, sunt poșete, ai văzut portofele, tot felul de chestii din astea de le știm. Da, cam orice. Exact. Și fake-uri, și deserturi, și mâncare, tot ce vrei. Și ce mi se pare mie interesant, că aici fiecare stand e numerotat, ceea ce e foarte bine dacă da. vrei să revii, Da. să spui, uite, eu mi-am luat de la 38, aveau gențile alea, bun știi? Asta, da, într-adevăr. Sau dacă te păcălește cineva, nu, zici clar, Da, nu, bine, faci eu o m-am gândit sesizare. la o chestiune pozitivă. Pozitivă, da. Eu m-am gândit și la belele. Alex e gică pățitul și... Dacă deci la poliție și vrei să faci o reclamație, să știi, doamne, am fost la standul 39 și în loc să-mi dea figurinele originale, uite cum e cazul, Da, m-a păcălit și mi-a dat la sunt mari șanse să fie false, Alex, sincer. Uite, au și suveniruri, pe mâncare nu excelează deocamdată, nu-mi lipsește nimic.
Dar să știi că mi se pare că e mult mai mare târgul decât îl știam înainte. Când am fost noi acum 4 ani, era foarte micuț atunci. Era un pic la intrare și cam atât, da, mi se pare Mi se că e pare mult. că era tot cam așa, dar nu mai știu exact. Pe mine mă dezamăgește că nu e prea multă mâncare. Păi mâncarea la început și cam atât. Aici văd că se repetă anumite figurine în astea de tip desene animate. Uite ce găsești și în Hanoi, da, hainele mai sau groase. în Da Nang. Exact. Nu știu de ce sunt prezente aici când e atât de cald, dar totuși poate vor avea și ei clienți. Păi lor li se pare frig acum. Da, e. Uite, asta e o bluză drăguță, dar am nevoie de ea? Nu. Așa că mergem mai departe. Partea drăguță cu ghilimele de rigoare aici este că nu ai niciun fel de preț afișat și deci dacă nu vii pregătit bine cu temele, că noi v-am mai spus niște prețuri în trecut, s-ar putea să dai mai mult decât face. Dar oricum, plimbarea este una foarte faină, relaxată și aici îmi place că nu mai e muzică, nu mai e haos, aveți ce liniște aici, e chiar fain. Mâncare, oamenii sunt destul de ok, nu se supără dacă nu cumperi, noi mai și filmăm. Nu Da, s-au și nici n-au tras de noi îmbolnăvit. să ne invite în magazine sau Da, mai știu eu. exact, nu. Chiar sunt ok. Marfa se mai repetă și am asistat la negocieri deja, how much you want, calendarul, e clasic, calculatorul. Ideea e că și dacă un preț e bun, puteți să încercați să negociați, pentru că nu prea dau ei din start prețul cel mai bun, ca să știți. Dar dacă sunteți dispus să plătiți, vă place persoana care vinde, puteți să o susțineți Exact. și să-i dați cât a cerut. Am asistat la o situație neplăcută aici în târg. Venise o doamnă și cred că încerca să ceară banii înapoi sau diferența de bani pentru că ea cumpărase ceva la fel, la un preț mai mic, din alt loc. Da? Până la urmă asta ține și de skill-urile tale de negociere, că și nouă ni s-a mai întâmplat. Da. Am zis, mamă, uite, aici era mai ieftin. Asta e, ce să facem? Exact. Deci nu poți să vii să ceri bani înapoi dacă nu te-ai descurcat din prima, ai văzut în altă parte mai ieftin, aici oamenii nu au politica asta de money back. Nu, dar eu nu m-am gândit, chiar dacă și eu într-un fel m-am simțit păcălită, nu m-am gândit, mă duc înapoi, că știu că în fiecare loc, fiecare se aruncă și în Hanoi erau lucruri pe care Da. puteai cumpăra același lucru de la 100.000 până la 1.000.000, adică de 10 Absolut. ori diferența. Marfă de calitate aici. Uite ce mari sunt. La ultima tarabă din stand. Sincămân, thank Barbecue you. lobster, ce ți-l faci? Lobster, uite și broscuț acolo lângă. Uite cum stă broasca aia, stă ca mine pe crăcănată. burtă. Stă cum stăteam eu în barcă, așa, crăcănată. Aici, la capătul târgului, găsiți marfa aia de calitate. N-am mai văzut până aici. Ce are domnul, să știi, că are ce trebuie. Uite. N-are mult, să știți, veniți repede. Are 4 stridii, un pește, o fleică, Da. un calamar, câțiva creveți. Se termină repede marfa, dar e de calitate. Și are și soju acolo, deci se adresează populației și din Coreea. Dacă aveți excedent de bagaje, puteți liniștiți să veniți aici să vă cumpărați încă unul. Nu e neapărat cea mai bună calitate, dar cu siguranță că o să-și facă treaba. Pentru că v-am spus, ei au o grămadă de produse din acestea care nu știu dacă aș putea să spun că sunt contrafăcute. Arată foarte bine multe din ele și poate că sunt destul de similare cu cele pe care le găsiți în magazine. Poți să-ți faci toate fanteziile. Uite, dacă vrei un Rolex, ai variante. Rolex. Vine și cu Domnul muzică. este de la Vocea Vietnamului. Very nice voice. Thank you. Good, good. Thank Happy you New very Year. much. Nice to meet you. Happy Nice New to meet you Year! too. Good man. Sincămân. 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 Have a good day. Happy good day. Deci, domnul, n-am cumpărat, dar ați văzut, sunt niște suflete frumoase. L-am văzut că era într-o plină cântare, cred că tocmai ce terminase poate de la un karaoke sau ceva, că ei au treaba asta cu karaoke, sau poate s-a antrenat să meargă. Dar iubesc oamenii care sunt așa de apropiați cu tine, indiferent dacă cumperi sau nu, și se conectează fără niciun fel de altă pretenție. Foarte, foarte tare vietnamezi. Voiam să spun și eu ceva, Alex. Da. Sunt aici la eșarfele de firmă și uite, am găsit aici Burberry, care, uite, are eticheta Burberry London și vine și cu etichetă din asta, Arată inclusiv ireproșabil. folia. Arată Deci, serios, perfect. pe bune. Eu Uite care cât nici nu bine. mă pricep, dacă, Ia nu uite știu, ai venit asta, cu așa ce bine ceva la arată. mine, Asta ce-o fi? Chanel? Cine știe? da, deci arată perfect. Da, Sin arată ciao, bine. sin ciao. Arată How much chiar one like this? How much? 200. Oh, e bine. Deci 200.000 o eșarfă de genul Și ăsta care de e toamnă, reproșabilă, așa, da. știi?
Și astea ce sunt, de umbrele sau ce? Nu știu, dar oricum arată foarte, foarte tare. Adică dacă te duci în țară cu un asemenea cadou, cred că faci un pic de impresie. Am zis, dacă ești ca mine și nu te pricepi, zici că e exact ceea ce trebuie, original de la mama ei. Ha. Vrei bine una? Nu. Nu? Ce să facem noi cu ele pe unde mergem? Thank Very you. nice. 180. Very nice. Era de-a dreptul tentant. Puteam Da. să am prima mea eșarfă Burberry. Alex era dispus să mi-o cumpere. Da, păi doamna Să mi-o după cumpere? ce am filmat puțin acolo, am intrat un pic în vorbă, deja lăsase la 150, cred că dacă mai stăteam un pic... Mă rog, era un preț și așa foarte bun. Da, părere? eu nu mai negociam dacă voiam Nu, eșarfa nu, aia, că era prețul bun, da. 150 de Mă mii mai lei. uit că acum mi s-a deschis apetitul, dar nu am nevoie, dar Poate cine știe. Bă, dacă vrei să cumperi ceva, vreau să mergem la doamna, chiar era de treabă. Oameni buni și frumoși, sperăm că v-ați simțit foarte bine și astăzi alături de noi. Pentru noi, orașul Hoian rămâne unul dintre preferatele noastre și de fiecare dată o să revenim aici cu mare drag. Ne-am bucurat din tot sufletul să ne întâlnim cu dragii noștri români care au venit să ne salute, alături de care am filmat și am și stat după aceea la o vorbă, la un pahar, la o discuție. Așa că dacă ne vedeți pe stradă, în orice context, veniți la noi să vorbiți, veniți să ne împrietenim, pentru că tot ceea ce facem noi aici, facem din tot sufletul cu mare drag pentru voi. Până data viitoare vă salutăm cu mare bucurie. Nu uitați să ne lăsați și nouă un like, un subscribe, un hype, un comentariu, de ce nu? Mai bine, ceau, ceau! pa!